Lecția 27, partea 1. Această lecție este consacrată problemelor legislative. Ascultați și repetați. Law, Lege, crime, infracțiune, crimă, criminal, criminal, fine, amendă, penalizare, pickpocket, hoț de buzunare, burglar, spărgător, burglary, furt cu spargere, thief, thieves, hoț, hoți, theft, furt, robbery, jaf, furt, shoplifter, hoț de magazină, prisoner, prizonier, deținut, police. poliție. The law forbids some things. Legea interzice unele lucruri. Killing a person is a crime. A omorî o persoană este o crimă. A criminal does things that are forbidden. Criminalul face lucruri care sunt interzise. You sometimes pay a fine for doing a forbidden thing. Uneori plătești o amendă pentru înfăptuirea unui lucru interzis. Pickpockets want to steal your purse. Hoții de buzunare vor să-ți fure portmoneul. A burglar enters your house to steal things. Spărgătorul intră în casa ta să fure lucruri. There are many burglaries every day. Sunt multe spargeri zilnic. A thief steals. Hoțul fură. There are more and more robberies. Sunt din ce în ce mai multe jafuri. Theft is stealing other people's things. Furtul înseamnă sustragerea lucrurilor altor persoane. Shoplifters take things out of shops without paying for them. Hoții de magazine scot lucruri din magazine fără să plătească pentru ele. A prisoner has been caught by the police. Poliția a prins un prizonier. În continuare, completați propozițiile următoare cu cuvintele care lipsesc. Mulți criminali nu sunt în închisoare. Many are not in prison. Many criminals are not in prison. Hoții pot fi periculoși. Can be dangerous. Thieves can be dangerous. Furtul de mașini este o infracțiune serioasă? Is car a serious? Is car theft a serious crime? Hoții de buzunare trebuie să fie foarte rapizi. Have to be very fast. Pickpockets have to be very fast. Spărgătorul și-a rupt piciorul în casa noastră. The broke a leg in our house. The burglar broke a leg in our house. Ieri a avut loc un jaf în apropierea oficiului poștal. There was a near the post office yesterday. There was a robbery near the post office yesterday. Când a avut loc spargerea aceea? When was that? When was that burglary? Deținuții au stat mult timp în închisoare. The spent a long time in prison. The prisoners spent a long time in prison. Poliția caută doi oameni. Are looking for two people. The police are looking for two people. Asta este împotriva legii? Is this against the law? A trebuit să plătim o amendă. We had to pay a fine. Hoțul de magazine a fost prins în timp ce părăsea magazinul. The was caught when he was leaving the shop. The shoplifter was caught when he was leaving the shop. În
continuare, încercați să folosiți formele corespunzătoare ale verbelor în următoarele propoziții în engleză. El nu ar fi ajuns la închisoare dacă nu ar fi furat această carte. If this book, then to prison. If he hadn't stolen this book, then he would not have gone to prison. Dacă noi coseam fânul mai devreme, l-am fi vândut. If we hay earlier, it. If we had made hay earlier, we would have sold it. Aș fi mers cu tine ieri la cinematograf dacă aș fi avut timp. I to the cinema with you yesterday if time. I would have gone to the cinema with you yesterday if I had time. Mi-ar fi vorbit despre acel lucru dacă ar fi știut mai devreme. Me about it earlier if he would have told me about it earlier if he had known. Ce ai fi făcut dacă te concediau atunci? What if you then? What would you have done if they had fired you then? În continuare, iată câteva cuvinte noi. Innocent. Inocent, nevinovat. Guilty. Vinovat. Obviously. Evident. Outrageous. Imoral, revoltător. Brutal. Brutal, crud. Iată cuvintele noi într-un scurt dialog. Do you think this man is guilty? He can't be innocent. He obviously stole the cash from the bank. Yes, that was outrageous. I heard that he had been very brutal. I hope he will go to prison for a long time. Acum să analizăm separat fiecare propoziție. Do you think this man is guilty? Crezi că acest om este vinovat? He can't be innocent. Nu poate fi nevinovat. He obviously stole the cash from the bank. Evident, el a furat banii din bancă. Yes, that was outrageous. A fost într-adevăr revoltător. I heard that he had been very brutal. Am auzit că a fost foarte brutal. I hope he will go to prison for a long time. Sper că va ajunge la închisoare pentru multă vreme. Completați propozițiile în limba engleză cu cuvintele care lipsesc. Ai auzit vreodată despre această crimă revoltătoare? Have you ever heard of this crime? Have you ever heard of this outrageous crime? Este posibil că ea este vinovată? Is it possible that she is guilty? Bărbatul părea să fie nevinovat. The man seemed to be innocent. Evident, ei au auzit știrile. They have heard the news. They have obviously heard the news. Crimele brutale apar în mod regulat la știri. Crimes are regularly in the news. Brutal crimes are regularly in the news. Acum, transformați propozițiile interogative din vorbirea directă în propoziții indirecte. Mary asked, "Where is he going?" Mary asked where he was going. Peter asked, "Did they meet her?" Peter asked if they had met her. Jane asked, "Who has taught her how to swim?" Jane asked who had taught her how to swim. John asked, "Does he like music?"
John asked if he liked music. În exercițiul următor, traduceți următoarele propoziții în limba engleză. Peter a întrebat dacă legea interzice acel lucru. Peter asked if the law forbade it. Mary a întrebat când l-a prins poliția pe hoț. Mary asked when the police had caught the thief. John a întrebat dacă hoții de buzunare sunt infractori. John asked if pickpockets were criminals. Jane a întrebat unde vrem să mergem. Jane asked where we wanted to go. Peter a întrebat câte spargeri au avut loc în acest oraș. Peter asked how many burglaries there had been in this city. Să învățăm câteva verbe noi. To commit. A comite. To arrest. A aresta, a pune sub interdicție. To rob. A jefui, a fura. To prosecute. A institui, a intenta un proces. To confess. A mărturisi, a recunoaște. To sentence. A condamna. To beware of. A se feri, a se păzi de. Acum vom folosi verbele noi într-un dialog. Beware of this man. He's a criminal. What crime did he commit? He robbed 10 rich people. Was he prosecuted? Yes, he was. The police arrested him after looking for him for 2 months. Did he confess to the robberies? Yes, he did. And then he was sentenced to 10 years. Ascultați acum fiecare propoziție separat. Beware of this man. Ferește-te de omul acesta. He's a criminal. Este un criminal. What crime did he commit? Ce infracțiune a comis? He robbed 10 rich people. A jefuit 10 oameni bogați. Was he prosecuted? I s-a intentat proces? Yes, he was. Da. The police arrested him after looking for him for 2 months. Poliția l-a arestat după ce l-a căutat timp de 2 luni. Did he confess to the robberies? El a recunoscut jafurile? Yes, he did. Da. And then he was sentenced to 10 years. Apoi a fost condamnat la 10 ani. Iar acum urmează un exercițiu în care trebuie să completați propozițiile cu forma corespunzătoare a verbului. Vecinul lui a comis un furt. His neighbor, a theft. His neighbor committed a theft. Cine a fost arestat? Who has been arrested? Ieri, 5 oameni l-au jefuit pe băcan. 5 men, the grocers, yesterday. 5 men robbed the grocers yesterday. Ferește-te de străzile întunecate. Dark streets. Beware of dark streets. De ce nu li s-a intentat un proces? Why haven't they been prosecuted? El și-a recunoscut toate infracțiunile. He, to all his crimes. He confessed to all his crimes. Cine i-a condamnat? Who has them? Who has sentenced them? Acum traduceți verbele noi în limba engleză. A aresta. To arrest. A intenta proces. To prosecute. A se feri. To beware of. A condamna. To sentence. A comite. To commit.
A jefui. To rob. A mărturisi, a recunoaște. To confess. În încheierea primei părți a lecției, traduceți propozițiile în limba engleză. El m-a întrebat când îl vor condamna. He asked me when they would sentence him. Dacă aș fi știut mai devreme, nu m-aș fi întors acasă. If I had known earlier, I would not have returned home. Știi că fratelui nostru i s-a intentat un proces? Do you know our brother was prosecuted? El a fost arestat pentru că a comis o infracțiune. He was arrested because he committed a crime. Mary a întrebat dacă această întâmplare a fost revoltătoare. Mary asked if this story was outrageous. Au avut loc recent multe spargeri în împrejurimile noastre. There have been a lot of burglaries in our surroundings recently. Știi că legile noastre interzic furtul? Do you know our law forbids theft? Ferește-te de acest om brutal. Beware of this brutal man. I-au condamnat la 5 ani. They sentenced them to 5 years. Ea a mărturisit, dar a fost nevinovată. She confessed, but she was innocent. Lecția 27, partea a doua. Să continuăm tot cu probleme legislative. Urmează un grup de substantive noi. Ascultați și repetați. Sentence. Sentință. Remorse. Remușcare, căință. Police station. Post de poliție. Ticket. Bilet, proces verbal. Speeding. Exces de viteză. Murder. Crimă, omucidere. Murderer. Ucigaș, asasin. Evidence. Dovadă, mărturie. Behavior. Purtare, comportament. Blackmail. Șantaj. Capital punishment. Pedeapsă capitală cu moartea. Death sentence. Condamnare la moarte. Iată cuvintele noi în propoziții. He got a long sentence. El a primit o pedeapsă lungă. Does he feel any remorse? El are vreo remușcare? They were taken to the police station. Au fost duși la postul de poliție. Do you often get a ticket? Primești des procese verbale de contravenție? Last week I got one for speeding. Săptămâna trecută am primit una pentru exces de viteză. Is murder the most serious crime? Omuciderea este cea mai serioasă infracțiune? Is it known who the murderer was? Se știe cine a fost ucigașul? There is enough evidence. Sunt dovezi suficiente. What do you think of her behavior? Ce părere ai despre comportamentul ei? They are guilty of blackmail. Sunt vinovați de șantaj. Do we need capital punishment? Avem nevoie de pedeapsa capitală? The death sentence did not scare him. Condamnarea la moarte nu l-a speriat. În continuare, completați propozițiile următoare cu cuvintele corespunzătoare. Săptămâna aceasta au avut loc 3 crime. There have been 3 this week. There have been 3 murders this week. Postul de poliție este lângă hotel. The is next to the hotel. The police station is next to the hotel. Dovezile sunt puține. There is a little evidence. Comportamentul lor este foarte ciudat. There is very strange. Their behavior is very strange. Ucigașii au fost arestați. The
have been arrested. The murderers have been arrested. Șantajul este adesea profitabil. Is often profitable. Blackmail is often profitable. Ce pedeapsă au primit? What did they get? What sentence did they get? Unii oameni cred că pedeapsa capitală este fără rost. Some people think is useless. Some people think capital punishment is useless. Polițistul i-a dat un proces verbal de contravenție. The policeman gave him a ticket. Se condamnă la moarte pentru furt? Is there for theft? Is there a death sentence for theft? Excesul de viteză este periculos. Is dangerous. Speeding is dangerous. Acum încercați să traduceți noile cuvinte în engleză. Criminal, ucigaș. Murderer. Condamnare la moarte. Death sentence. Dovadă. Evidence. Sentință. Sentence. Exces de viteză. Speeding. Pedapsa cu moartea. Capital punishment. Proces verbal de contravenție. Ticket. Post de poliție. Police station. Crimă. Omucidere. Murder. Comportament. Behavior. Remușcare. Remorse. Șantaj. Blackmail. Acum traduceți propozițiile care urmează în limba engleză. Nu avem de gând să-l arestăm pe acest om. We aren't going to arrest this man. Unde îți vei duce copiii? Where are you going to take your children? Tatăl meu va vinde mașina noastră veche. My father is going to sell our old car. Poliția îi va duce la postul de poliție? Are the police going to take them to the police station? Nu-ți voi povesti această întâmplare. I'm not going to tell you this story. Să învățăm câteva cuvinte noi. Relieved. Ușurat. Sufficient. Suficient. Violent. Violent. Decent. Decent. Envious. Invidios. Gentle. Blând, gingaș, amabil. Observați folosirea cuvintelor noi în propoziții. He was relieved when he was not prosecuted. El a fost ușurat când nu i s-a intentat un proces. Is this sufficient for today? Este suficient pentru azi? He has always been a violent man. El a fost întotdeauna un om violent. Most people are decent. Cei mai mulți oameni sunt decenți. The thief said he was envious of rich people. Hoțul a spus că era invidios pe oamenii bogați. What a gentle person she is. Ce persoană amabilă este ea. În continuare, completați propozițiile cu noile cuvinte. Acești oameni sunt decenți. These are people. These are decent people. Te-ai simțit ușurat și tu? Were you too? Were you relieved too? Fii amabil cu ei. Be to them. Be gentle to them.
Este suficient ulei? Is there oil? Is there sufficient oil? Sunt întotdeauna atât de violenți? Are they always so? Are they always so violent? Nu are rost să fii invidios. It's no use being envious. Să învățăm 3 pronume relative. Whoever, Oricine, whatever, orice, whichever. oricare. Iată folosirea lor în propoziție. Whatever happens, I will help you. Orice s-ar întâmpla, te voi ajuta. Whoever sees the thief must tell the police. Oricine vede hoțul, trebuie să anunțe poliția. Whichever of these cars you choose, it will cost you a lot. Oricare dintre aceste mașini o alegi, te va costa mult. Acum traduceți în limba engleză. Oricare casă o cumperi, va fi prea mică pentru familia ta. Whichever house you buy, it will be too small for your family. Oricine îmi cere bani, îl voi refuza. Whoever asks me for money, I will refuse him. Orice scrii va fi bine. Whatever you write, it will be all right. Iată acum câteva verbe noi. To accuse, A acuza, a învinui, to release, a elibera, a pune în libertate, to murder, a ucide, a omorî, to report, a raporta, a anunța, to convict, a condamna, a declara vinovat, to punish, a pedepsi, to find out. a constata, a descoperi. Urmăriți acum folosirea noilor cuvinte într-un dialog. 6 months ago, somebody reported a murder to the police. Did they catch the murderer? Yes, they did. He was accused and convicted. How was he punished? He was sentenced to capital punishment, but after 2 weeks he was released. Why? Wasn't he guilty? No, he wasn't. The police found out that somebody else had committed the crime. Să analizăm acum fiecare propoziție separat. 6 months ago, somebody reported a murder to the police. Cu 6 luni în urmă, cineva a anunțat o crimă la poliție. Did they catch the murderer? L-au prins pe criminal? Yes, they did. Da. He was accused and convicted. El a fost acuzat și condamnat. How was he punished? Ce pedeapsă a primit? He was sentenced to capital punishment. El a primit pedeapsa cu moartea. But after 2 weeks he was released. Dar după 2 săptămâni, el a fost pus în libertate. Why? De ce? Wasn't he guilty? Nu a fost vinovat? No, he wasn't. Nu. The police found out that somebody else had committed the crime. Poliția a constatat că altcineva a comis crima. Iar acum să exersăm folosirea verbelor noi. Completați propozițiile în limba engleză cu forma corespunzătoare a verbului. Noi am anunțat furtul la postul de poliție. We, the theft at the police station. We reported the theft at the police station. De ce l-au eliberat? Why have they him? Why have they released him? El m-a acuzat că i-am furat cizmele.
me of stealing his boots. He accused me of stealing his boots. De ce nu i-au pedepsit? Why haven't why haven't they punished them? Pentru ce l-au condamnat? What did they him of? What did they convict him of? El și-a omorât secretara. His secretary. He has murdered his secretary. Am descoperit deja cine mi-a mâncat cina. I have already who ate my dinner. I have already found out who ate my dinner. 2 hoți de buzunare au fost arestați azi. 2 pickpockets have been arrested today. Poliția nu știe unde se află acest criminal. The police don't know where this criminal is. Spărgătorul ar fi fost prins mai devreme dacă am fi avut telefon atunci. The burglar would have been caught earlier if we had had a telephone then. Evident, ei au comis această infracțiune. They obviously committed this crime. Conținutul acestei cărți este revoltător. The contents of this book are outrageous. Peter a întrebat dacă prietenul lui a fost condamnat. Peter asked if his friend had been sentenced. Ei au întrebat când vom intenta proces împotriva ei. They asked when we would prosecute her. Feriți-vă de oamenii răi. Beware of bad people. El a primit pedeapsa cu moartea. He got a death sentence. Dacă ai fi condus mai încet, nu ai fi primit un proces verbal de contravenție. If you had driven slowlier, you wouldn't have got a ticket. Nu avem dovezi suficiente să-i acuzăm de acest furt. We don't have sufficient evidence to accuse them of this robbery. Acest hoț are vreo remușcare? Does this thief have any remorse? Poliția are de gând să ducă pe ucigaș la postul de poliție. The police are going to take the murderer to the police station. Oricine va veni, îl voi da afară. Whoever comes here, I will throw him out. Cum ai de gând să-l pedepsești? How are you going to punish him? În încheierea lecției urmează obișnuitul exercițiu de pronunție. Ascultați cu atenție. Theft, death, envious, gentle. Relieved, decent, thief, release. Fine, crime, time, rise. Convict, criminal, fish, thick. Lecția 28, partea 1. Să revenim la problemele legislative. Până acum ne-am ocupat de expresiile legislației penale, în continuare vom învăța expresii ale legislației civile. Wedding. Nuntă. Wedding day. Ziua nunții. Wedding ring. Verighetă. God. Dumnezeu, divinitate. Bride. Mireasă. Guest. Musafir, invitat. Bachelor. Celibatar. Bridegroom. Mire. Marriage. Căsătorie. Divorce. Divorț. Relatives. Rude. Service. Serviciu, ceremonie. Iată cuvintele noi în propoziții.
When is their wedding day? Când va avea loc nunta lor? What a beautiful wedding that was. Ce nuntă minunată a fost! He bought expensive wedding rings. El a cumpărat verighete scumpe. God help me. Doamne, ajută-mă! The bride was late. Mireasa a întârziat. The bridegroom is very tall. Mirele este foarte înalt. How many guests were there? Câți invitați au fost acolo? After his wedding, a man is not a bachelor. După nuntă, un bărbat nu mai este celibatar. There are many divorces every year. Sunt multe divorțuri în fiecare an. They say marriage is forever. Ei spun că mariajul este pentru o veșnicie. Were all your relatives there? Au fost toate rudele tale acolo? The service was impressive. Ceremonia a fost impresionantă. Căsătoria nu este pentru mine. Is not for me. Marriage is not for me. Nu voi fi acolo la nunta lor. I will not be at their wedding. Știu că există Dumnezeu. I know there is God. Toată lumea a vorbit despre divorțul lor. Everybody talked about their divorce. Ai cumpărat deja verighetele? Have you bought the wedding rings yet? A spus că nu va uita niciodată ziua anunții sale. He said he would never forget his wedding day. Au întârziat de la ceremonie. They were late for the service. Mireasa și mirele au avut puține rude. The bride and the bridegroom had few relatives. Ai fost unul dintre musafiri? Were you one of the guests? Mă bucur că sunt celibatar. I'm glad I'm a bachelor. De cât timp l-a cunoscut mireasa? How long has thee known him? How long has the bride known him? Mirele este fratele meu. Thee is my brother. The bridegroom is my brother. Iar acum traduceți în limba engleză propozițiile compuse care conțin propoziții secundare relative. Acești oameni, pe care îi cunosc de mult, au fost concediați ieri. These people whom I have known for a long time were fired yesterday. Mașina pe care am cumpărat-o săptămâna trecută este foarte rapidă. The car I bought last week is very fast. Femeia care se plimbă acolo este sora tatălui meu. The woman who is walking there is my father's sister. Unde ai cumpărat costumul pe care tocmai îl porți? Where have you bought the suit you are wearing? Cartofii pe care i-am scos sunt mici. The potatoes we have dug are small. Acest scaun, care este foarte vechi, nu este de vânzare. This chair, which is very old, is not for sale. Casa pe care am construit-o nu este foarte înaltă. The house we have built is not very high. Polițistul care l-a arestat pe infractor a spus că nu a fost ușor. The policeman that arrested the criminal said that it hadn't been easy. În continuare, să învățăm câteva cuvinte noi.
engaged, logodit, happy, fericit, enormous, enorm, uriaș, single, necăsătorit, celibatar, incredible, incredibil, religious. religios. Urmăriți acum folosirea cuvintelor noi în propoziții. Since when have they been engaged? De când sunt logodiți? It was the happiest day of their lives. A fost cea mai fericită zi din viața lor. They are going to live in an enormous house. Ei vor locui într-o casă enormă. Are you still single? Ești încă necăsătorit? Their divorce is incredible. Divorțul lor este incredibil. These people are very religious. Acești oameni sunt foarte religioși. Pentru exersarea cuvintelor noi, completați propozițiile în limba engleză. În orașul nostru este o fabrică uriașă de mașini. There is an car factory in our town. There is an enormous car factory in our town. Este incredibil că el este deja aici. It is that he is already here. It is incredible that he is already here. Ei au fost logodiți doar pentru scurt timp. They have been for only a short time. They have been engaged for only a short time. Ea a spus că vrea să rămână necăsătorită. She said that she wanted to stay. She said that she wanted to stay single. Sunt religioși acești oameni? Are these people religious? Ai fost fericit? Were you happy? Acum traduceți următoarele propoziții în limba engleză. John a spus că dacă s-ar fi însurat cu Mary, atunci ar fi fost fericit. John said that if he had married Mary, then he would have been happy. Mary mi-a spus că este timpul să-l părăsesc. Mary told me that it was time I left him. Peter a spus că dacă ar avea bani suficienți, mi-ar împrumuta și mie câtva. Peter said that if he had enough money, he would lend me some. Joan a spus că ar vrea să fie mai bogată. Joan said she wished she were richer. Mama mea a spus că dacă ar vrea să meargă acolo, s-ar duce. My mother said that if she wanted to go there, she would go. Iată acum un grup de verbe noi. To marry, A se căsători, a se însura, to divorce, a divorța, to attend, a fi prezent, a frecventa, to believe, a crede, to swear. a jura. Urmăriți verbele noi într-un dialog. Do you know that Joan is going to divorce her husband? Oh no, I can't believe it. Are you sure? I swear it's true. But she married him a year ago. I know. I attended the wedding. This news is awful. I thought they were happy together. Să analizăm fiecare propoziție separat. Do you know that Joan is going to divorce her husband? Știi că Joan divorțează de soțul ei? Oh no, I can't believe it. Oh nu, nu pot să cred. Are you sure? Ești sigur? I swear it's true. Jur că este adevărat. But she married him a year ago. Dar s-a căsătorit cu el cu un an în urmă. I know. I attended the wedding. Știu, am fost de față la nuntă. This news is awful. Această veste este groaznică.
I thought they were happy together. Am crezut că erau fericiți împreună. În continuare, completați propozițiile cu cuvintele corespunzătoare. Pot să jur că este adevărat? Can you that it is true? Can you swear that it is true? Ei au crezut întotdeauna în Dumnezeu. They have always in God. They have always believed in God. Câți oameni au fost prezenți la nuntă? How many people the wedding? How many people attended the wedding? Au divorțat cu mulți ani în urmă. They have been for many years. They have been divorced for many years. Cu cine te-ai căsătorit? Whom have you married? Acum să exersăm folosirea verbelor auxiliare. Traduceți în limba engleză. Ești atât de amabil să-mi cumperi biletele? Would you buy me the tickets? Ai putea să te uiți la scrisoarea mea? Could you look at my letter? Ești atât de amabil să-mi împrumuți cărțile tale? Would you lend me your books? Ai putea să uiți aceste cuvinte? Could you forget these words? Ești drăguț să-ți cureți camera? Would you clean your room? În exercițiul următor vom recapitula cunoștințele din această lecție. Traduceți propozițiile în limba engleză. Omul care a fost arestat nu a mărturisit încă. The man they have arrested has not confessed yet. L-ar fi condamnat pe prizonier dacă ar fi avut mai multe dovezi. They would have convicted the prisoner if there had been more evidence. Celibatarul despre care a vorbit ea a fost unul din rudele noastre. The bachelor she talked about was one of my relatives. În ziua anunții a fost incredibil de cald. The wedding day was incredibly hot. Ea nu este acea femeie fericită care a fost în ziua anunții sale. She is not the happy woman she was on her wedding day. Mirele o cunoștea pe mireasă de mult timp. The bridegroom has known the bride for a very long time. Au fost multe ceremonii săptămâna aceasta. There have been many services this week. El de ce a jurat să rămână celibatar? Why has he sworn to stay single? Verighetele pe care ni le-au arătat au fost revoltător de scumpe. The wedding rings we were shown were outrageously expensive. Nu mă voi mărita cu el. I am not going to marry him. Ea este cea mai frumoasă mireasă pe care am văzut-o vreodată. She is the most beautiful bride I have ever seen. Cărțile care se află pe masă sunt ale tale. The books which are on the table are yours. În încheierea primei părți urmează exercițiul de pronunție. Ascultați cu atenție. A. Happy. Marriage. Bachelor. Man. Hat. E. Wedding. Guest. Relatives. Men. When. Or. Divorce. Corn. Enormous. Dawn. Sworn. A. Engaged. Outrageous. Rate. Late. Gave. Lecția 28, partea a doua. Ascultați cu atenție următoarele mici texte. Speaking about crime, you know that people have always said that crime doesn't pay.
But in some countries crime seems to be profitable because the criminals are not sufficiently punished. I agree, and if a prisoner is convicted of a crime, he often doesn't have to go to prison for a long time. How true it is. They say this is because the criminal didn't know what he was doing when he committed the crime. Don't ask me how they know. And if a prisoner's behavior is good, he is released. I think the only thing we can do to change this situation is to punish the people who don't want to punish the criminals. Of course, there are happier things to talk about than crime, such as weddings. Yes. Just tell me, please, who isn't happy himself when he sees other people happy on their wedding day? Even if you prefer to stay single, you can imagine that this is a day they will never forget. We must hope that life will always bring us more to be happy about than to be sad about. Urmează ultimul exercițiu de traducere al acestei lecții. Traduceți în limba engleză. Ploua când ne-am dus la postul de poliție ca să anunțăm spargerea. It was raining when we were going to the police station to report the burglary. Luna aceea au fost comise multe crime brutale. Many brutal murders were committed that month. El a spus că nu se va simți în siguranță până când criminalul nu va fi arestat. He said that he would not feel safe till the murderer was arrested. Dacă aș fi avut timp, aș fi fost prezent la ceremonie. If I had had time, I would have attended the service. Crima de care el a fost acuzat a fost una violentă. The crime he was accused of was a violent one. Omul care a fost eliberat a fost evident ușurat. The man who was released was obviously relieved. Anul în care recolta s-a distrus a fost prea secetos. The year our crop failed was too dry. El nu este omul care era când ne-am întâlnit pentru prima dată. He is not the man he was when we first met. Te-ai făcut vreodată vinovat de exces de viteză? Have you ever been guilty of speeding? Nu vreau să plătesc amenda pentru că sunt nevinovat. I don't want to pay the fine because I am innocent. Șantajul este o infracțiune profitabilă. Blackmail is a very profitable crime. Uriașul avion arăta impresionant. The enormous plane looked impressive. L-am întrebat dacă oamenii religioși sunt întotdeauna amabili. I asked him if religious people were always gentle. Ea a spus că nu l-a văzut de la divorț. She said she had not seen him since the divorce. Cumpărarea de lucruri furate este împotriva legii. Buying stolen things is against the law. Săptămâna viitoare participăm la o nuntă. We are attending a wedding next week. Aș vrea să fiu din nou celibatar. I wish I were a bachelor again. Orice-i faci, nu-i da drumul. Whatever you do, don't release him. Asta este ceva care poate fi folosit ca dovadă. This is something that can be used as evidence. Cât de nevinovat părea ucigașul. How innocent the murderer looked. Ești sigur că hoțul se ascunde prin împrejurimi? Are you sure the thief is hiding in the surroundings?
Pentru a primi notificare când lansez următoarea lecție, abonați-vă la canal. Vă rog să distribuiți să vadă și alți oameni și dacă v-a plăcut, dați și un like. Vă mulțumesc!